ce va fi de omul care toată viața lui cugetă ziua și noaptea numai legea Domnului. El la cei răi se ferește și de toți cei păcătoși la sfatul lor nu se duce, știe că sunt mincinoși. Cât de fericit în suflet este în un astfel de om, el se aseamănă în totul cu un mândru frumos pom, care la izvorul vieții cineva l-a răsădit. El își dă rodul la vreme și umbră celui trudit. Nu așa necredincioșii și acei ce fac mai rău, ei își vor lua pedeapsa de la dreptul Dumnezeu. Și întocmai precum pleava este spulberat în vânt, tot așa ca necredincioșii vor fi șterși de pe pământ. Iar la dreapta judecată vor plânge sortânguim, dar va fi târziu atunci și în zadar se vor căi. Iar cei drepți în haine albe vor primi cununa lor și vor merge sus în ceruri cu dreptul judecător.